sunt din Orhei și astăzi o să vreau să vă vorbesc despre o temă, cred eu, importantă pentru cetățenii Republicii Moldova, și anume despre asistența socială și ajutorul social. Cred că asta e o problemă pentru toată lumea și aici sunt niște neconcordanțe, niște comentarii contradictorii pe Facebook și am hotărât să fac un pic de lumină. Încerc și eu în măsura care îmi permite să fac un pic de lumină ce înseamnă asistent social, care e rolul asistent social și ce înseamnă ajutor social. Vreau să vă zic din start că asistența socială este un serviciu nou, din punctul meu de vedere este nou, pentru că e din 2008, nu e ca funciarul, de exemplu, 30 de ani de zile, dar funcționează din 2008, așa că pentru mine e un serviciu nou. Fiecare raion are direcție de asistență socială, ca să știți, fiecare raion are, și direcția de asistență socială este cea care are diferite servicii, adică la direcție sunt diferite servicii, șefi de servicii, acolo sunt separate. Dar în teritorii, la primăriile din comune și din sate, avem lucrători sociali și asistenți sociali. Despre lucrătorii sociali n-am să mă opresc să vorbesc foarte mult, pentru că aceste persoane sunt niște persoane care lucrează cu persoanele în vârstă și au un rol aparte. Astăzi o să vă vorbesc despre rolul asistentului social, pentru că bănuiesc că are un rol foarte important în societatea noastră. Asistentul social este numit și eliberat din funcție de către Direcția de Asistent Social, nu de către primar. Primăria doar asigură spațiu, un birou, dacă vreți, pentru ca asistent social să poată lucra în localitatea dată. Nu-l angajează primarul și nu-l eliberează primarul. Și aici vreau să înțelegeți că asistent social practic este într-o colaborare cu primarul și nici de cum nu spune, pentru că în unele localități primarul își depășește atribuțiile și îi comandă și să facă asistent social. Da, primarul îi semnează fișa de pontaj, adică că se prezintă la lucru în zilele lucrătoare, dar nu e în măsură să oblige asistent social cum să lucreze. Și aici vreau eu să vă spun că asistentul social are niște atribuții mult mai importante ca ajutor social. Ajutor social, asta așa știm noi, că se dă niște bani și unii asistenți sociali care își fac bine meseria și alții sunt care nu își fac, adică profită de funcția asta. Dar totuși asistentul social are niște atribuții și vă spun, el are în evidență toate categoriile defavorizate. Ce înseamnă categorii defavorizate și în grupuri de risc? Sunt persoanele invalide, pensionarii, asistenți sociali au în evidență persoanele care s-au întors din detenție, persoanele declarate incapabile de către instanța de judecată și, cel mai interesant, familiile cu copii în grupă de risc. Ce înseamnă familii în grupă de risc, oameni buni? Familii în grupă de risc sunt familii care le știm cu toată lumea, pensate, care părinții consumă alcool, consumă droguri, neglijenți, violenți, cu mai puțină carte și nu muncesc. Asemenea familii avem noi cu copii în grupă de risc. Vreau să vă spun și să vă atenționez, e foarte greu de lucrat cu asemenea familii. E extrem de greu. Aici vorbesc despre asistent social ca și au în serios rolul lor ca asistent social. Nu vorbesc de cei care nu se implică. Sunt asistenți sociali care nu se implică deloc în familiile astea. Eu socot că un asistent social trebuie să aibă o pregătire psihologică, pentru că, vă spun, e foarte greu de lucrat cu astfel, cu alcool și nu funcționează la noi instituția dezalcoolizării. Pentru Moldova noastră e foarte grav, pentru că e o categorie foarte sensibilă. Trebuie să știi când să iei cu binișorul, când să iei o leacă mai cu zburlita, dacă vreți. Că cazuri și cazuri. Nu poate un asistent social să-i dai, cum să vă zic, familiile astea sau persoanele astea needucate, ca zic așa, sau care au un trai anormal, antisocial. Nu poate un asistent social să-i aduc pe făgașul pe drumul și al drept. E foarte greu. Cu atât mai mult că unele instituții nu se implică. De exemplu, unii polițiști nu se implică, nu intră în ogradă în așa situații, pentru că ei nu știu ce drepturi au, numai nu au dreptul de a interveni și a preveni catastrofele astea care se întâmplă pe sate.
Vreau să vă atrag o atenție deosebită părinților care se duc psihotare. Părinții care se duc psihotare și las copiii minori în grija părinților, bunicilor, vecinilor, nu știu, persoanelor terțe, ar fi trebuit să fie obligați, dar atâta timp cât nu sunt obligați, trebuie să mergeți, oameni buni, la primărie, scriți o cerere, declarații prin care declarați și anunțați primăria că lăsați în grija cu tării persoane copilul dumneavoastră minor. Deși vă spun asta, un astfel de document e foarte important, atât pentru părinți care au siguranță că drepturile copiilor o să fie reprezentate și pentru administrația publică locală, e un plus, pentru că sunt la curent cu cine a rămas copilul minor, în grija cui și duc o evidență. Și respectiv, e foarte important pentru copiii minori, pentru că sunt foarte multe cazuri de excepții, de exemplu pentru adolescenți, când au probleme cu poliția sau sunt cazuri extreme, când copilul cade bolnav și trebuie la spital, tutelă. Mai nou acum se numește custodie. Adică trebuie să prezinte un document prin care confirmă că ei au grijă de copiii minori. Și aici apare o problemă. Nu cred că e normal să vă jucați cu viața copiilor pentru o simplă declarație cerere care puteți să o puneți la primărie și care rezolvă tot. Clar că aici sunt și niște tutele cu plată. Tutele cu plată e o altă categorie de documente care beneficiază copiii orfani. Când copiii orfani când rămân orfani, se acordă o sumă de bani, dar asta se face prin Consiliul Sătesc, Consiliul Comunal. Ce vreau să vă spun, cândva cu ani în urmă era ajutor material. Ce înseamnă ajutor material? Ajutor material este o sumă de bani care se acordă în cazuri extreme la cerere. Trebuie să prezinți un pachet de documente și să confirmi că ai nevoie în caz de boală sau, nu știu, de perechi cazuri și depune o cerere și varia, în dependență de gravitatea problemei, varia de la câteva sute până la undeva 2500, în localități era până la plafonul 2500 ca ajutor material. Acum nu mai este ajutor material, dar sunt alte servicii, cum ar fi suport monetar pentru adulți sau sprijin familiar, primar sau monetar pentru copii. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că să fac niște dosare de către asistenții sociali, niște dosare voluminoase, dacă vreți, ca să dovedească că familia în cauză are nevoie de bani. Și asistenții sociali trebuie să, de exemplu, să dovedească că o casă se răschește. Și pe lângă, sunt unele familii care le poate încadra în ajutor social și nu le ajunge acest ajutor social, dar sunt unele familii care nu au niciun statut și nu poate fi încadrat în ajutor social și în asemenea situații poate să ceară un fel de ajutor material, care vă zic că s-a schimbat. Aici se face un pachet mare de documente și confirmă că familia în cauză are nevoie de o susținere materială. Doar că pentru așa un serviciu îți dau foarte puțini bani și foarte repede se epuizează fondul. Adică în câteva luni, la începutul anului, s-au terminat banii pe ajutoare materiale și restul rămân cu situații grave și așteaptă la anul viitor să le dai și lor un ajutor material. Eu socot colea că nu e chiar corect, pentru că înainte era un pic mai ușor, o sumă mai mică și le ajunge la mai mulți oameni. Vreau să trec la tema asta cel mai interesant pentru mine, la ajutorul social. Ce înseamnă ajutor social? Ajutor social este o sumă de bani care este prevăzută de stat. În fiecare an, la 1 aprilie, se stabilește de către stat o sumă de bani care socoate statul că ar trebui să o ai pentru întreținerea ta. Atâta socoate statul că poți să te întreții dintr-așa o sumă stabilită lunar. Pentru anul 2020, de exemplu, a fost stabilită 1107 lei. Asta ar trebui să aibă solicitantul, adică cu atâția bani ar trebui să trăiască un cetățean, un om. Cine are dreptul la ajutor social? Adică ce persoane poate să solicite, să ceară ajutor social? Ajutor social poate să-l ceară o persoană care este la pensie, pensionar. Ajutorul social poate fi cerut de persoanele invalide, de persoanele care îngrijesc copii până la 3 ani,
de persoane înregistrate la Agenția Forței de Muncă, dar aici vreau să fac o remarcă cu Agenția asta Forței de Muncă, că acolo te duci și cauți de muncă. Dacă refuzi de câteva ori ofertele de muncă care ți le propune agenția, te radiază, adică te șterge și gata, nu mai ai statut de șomer, să zic așa. Cine mai are dreptul la ajutor social? Mai are dreptul persoanele salariate care nu au un salariu mic, nu au salariu mare. Persoanele, mamele, de fapt mamele în devenire, să zic așa, femeile gravide în 30 de luni. Când femeia a ajuns la 30 de luni de sarcină, gata, ea are statut. Aici mai în categoria asta care are dreptul la ajutor social, mai sunt și persoane care lucrează la pământ, angajat în agricultură. Și vreau eu să vă spun despre angajatul ăsta în agricultură, având în vedere nebunia asta din Moldova și tătăi pe dos și cu funciarul și cu tot, eu văd o problemă cu ajutorul ăsta pe pământ. Ca să înțelegeți așa, cineva are o cotă, dacă atare nu o are. Pentru că un lider care nu are acte în regulă, care o luat, avem lideri în toată Moldova, care fără acte, fără nimic, o luat și prelucrează cotele. E de bine, pentru că le prelucrează că oamenii e un proprietării pe 90 și au făcut proprietari. Numai că eu zic că au făcut o greșeală. Alta întrebare că liderii ăștia n-au documental luat în arendă. Înțelegeți? Și cota asta parcă se numără după om, dar parcă nu se numără după om. Când e la ajutor social, este evaluat cu o sumă de bani și omul nu poate primi din cauza la cota aceea care e ca tare, e lucrată de lider. Normal ar trebui așa 200 kg de grâu sau grăunți care le dă la fiecare sub cotă, așa și veni, dar nici de cum și evaluată la, dacă nu greșesc, 20.000 de lei pe an este evaluată o cotă. Asta. Aici mai poate să aibă dreptul la ajutor social și persoanele care îngrijesc de persoane în vârstă, de pensionari, de invalizi care stau la pat, dar ca să capte un așa statut de îngrijitor a persoanelor, trebuie să aibă un certificat la medic. Cândva nu era așa, acum medicul este cel care confirmă, are bătrânul nevoie de îngrijiri sau nu. Astea sunt persoanele care au dreptul să solicite ajutor social. Ajutor social poate fi solicitat de către o persoană care împlinind vârsta de 18 ani. Aici sunt niște excepții, că prin instanța de judecat poate să dobândească copilul înainte de 18 ani capacitatea de exercițiu deplină, în unele cazuri, dar astea sunt niște excepții și, în general, solicitantul trebuie să aibă vârsta de 18 ani. Și vreau să vă atrag atenția că ajutorul social se dă pe familia, cum să vă lămuresc eu? Se duce și își depune cerere, da? Trebuie să ai 18 ani și să depui un pachet de documente, doar că să iei în calcul la stabilirea ajutorului social toți membrii care trăiesc într-o familie. Indiferent dacă ei au sau nu au viză de domiciliu documentală acolo în Ograda și toată lumea, de exemplu, poate fi din alt raion, dar dacă trăiește acolo și se confirmă că el trăiește acolo, să iei în calcul la stabilirea ajutorului social. Nu se iei în calcul la stabilirea ajutorului social persoanele care au ca atare viza de domiciliu în gospodăria dată, dar nu trăiesc acolo. Aici să are în vedere, de exemplu, într-o familie, nici nu știu, copiii au evidența la părinți, da? Că acolo s-a născut, acolo e evidența, mă rog, sunt diferite cazuri. Au evidența la părinți, dar el ca tare trăiește în alt raion, în altă țară, au familie, nici nu se răspund cu părinții, astfel de persoane, doar să prezintă buletinul, că ei ca tare figurează în componența familiei, administrația publică locală îi scrie, pentru că administrația publică locală eliberează după document, cine e registrat documental, nu cine trăiește acolo, administrația eliberează componență, cine trăiește acolo, documental. Rolul asistentului social e ca să adauge persoanele care trăiesc în realitate acolo și în dreptul la persoanele care documental trăiesc, dar în realitate nu scrie că ei nu sunt prezenți în gospodăria aceea. Nu se iau în calcul la stabilirea ajutorului social persoanele în detenție, care stau în detenție și își pedeapsă, mă scuzați, și persoanele care sunt înrolați la armată. Aceste persoane tot nu se iau în calcul la stabilirea ajutorului social. Am să încerc să vă explic în linii generale cum se stabilește, ca să puteți dumneavoastră acasă vă calculați în mari și
cât ar trebui să aibă familia noastră. Venitul lunar minim garantat al familiei. Ce înseamnă asta? Vă spun, pentru 2020 s-a calculat că solicitantul trebuie să aibă 1107 lei. Atât socoate statul că trebuie să aibă persoana care depune cerere. Dacă în familia în cauză există, de exemplu, pentru fiecare adult, dacă în familia aceea, de exemplu, soția depune cerere, da? Pentru soț se calculează 70% din cei 1107. Dacă în familie există, pentru fiecare adult, ca să înțelegi, nu, 1, 2, 3, de mulțit cu 70% din venitul de bază. Dacă în familie există adult cu grad de dizabilitate, adică invalid, atunci se adaugă încă 30% de venitul de bază în cei 1107 lei. Dacă în familie există un copil cu grad de dizabilitate, se adaugă încă 50% din venitul de bază cei 1107 lei. Dacă în familie unicul întreținător este invalid și este unicul întreținător, de exemplu, la copii, se mai adaugă încă 10% din venitul de bază. Ca să vă faceți așa o închipuire, eu am făcut așa ca un exercițiu, așa, ca să înțelegeți. De exemplu, dacă o mamă are 2 copii, da, o mamă singură, cu grad de dizabilitate și are la întreținere 2 copii minori. Vreau într-o schiță să vă explic cam ce ar însemna asta și câți bani ar trebui să aibă familia asta. 1107 pentru mamă, că e solicitant și are 18 ani, așa. Pentru fiecare copil, a câte 830 de lei și 25 de bani. Pentru faptul că mama are grad de dizabilitate, încă 553,35. Și pentru faptul că mama este și cu grad de dizabilitate și este unica persoană care întreține acești 2 copii, se mai adaugă 110 lei și 70 de bani. În sumă totală, familia în cauză ar trebui să aibă, după legiuitor, după cum zice care face legea, 3431,37. Cam atât ar trebui să aibă familia în cauză cu 2 copii. Dar sigur, dintre acești 3431 de lei, scade, de exemplu, indemnizația mamei, aici începe să scadă. Și diferența, asta ar fi ajutorul social. Ca să înțelegeți. Puteți vă calculați și voi acasă. Ce am vrut eu să vă mai spun este faptul că am văzut că multă lume nu face diferența și fel de cereri se depune pentru ajutor social și pentru perioada rășanului. Oameni buni, pentru perioada rășanului se dă o sumă fixă de 500 de lei. 500 de lei pentru 5 luni, începând cu decembrie și terminând cu martie a fiecărui an. Ce vreau să vă spun eu este că este aceeași cerere, nu există o altă cerere, e aceeași cerere, același pachet de documente care trebuie să-l înaintez pentru ajutorul social. Dacă nu aveți limita asta care vă spun, care e calculată de stat, înseamnă că vă încadrați și la ajutor social. Dacă treceți de limita asta, înseamnă că vă încadrați pentru perioada rășanului. E aceeași cerere și același pachet de documente, nu două cereri diferite, ca să înțelegeți. Și să vă mai atrag atenția, cum v-am spus, 1107, asta sare în vedere cuantumul venitului minim garantat pentru ajutor social. Pentru perioada rășanului se calculează altfel. Aceștia 1107 lei se mulțește la 2 întreg și 2, adică de 2 ori și ceva mai mult decât venitul de bază. Și ar ieși așa, 1107 pentru ajutor social, dacă nu ai atâtea bani, te încadrezi în ajutor social. Dar dacă vrei pentru perioada rășanului, înseamnă că mulțești la 2 întreg și 2 și are și pentru o persoană singură matură să aibă nu mai mult de 2435,34. Ca să înțelegi, pentru perioada rășanului să iei în calcul, în considerație, o sumă de 2 ori întreg și ceva mai mare. Înțelegeți cum? Și suma cei care v-am spus eu, 3431,37, se mulțește la 2 întreg și 2. Și dacă familia nu a atins venitul ăsta, se încadrează la banii pentru perioada rășanului. Ca să faci să leacă diferență, pentru că sunt unii asistenți social cinstiți, dar sunt unii care trec ori și acolo să răsplătesc pe dușmani și ajută prietenii. Asta vă puteți face dumneavoastră un calcul acasă.
Vreau să vă spun că mai aud eu așa idei, că NIN eu calculat într-un fel, dar locumătra eu calculat în alt fel. Nu e corect, oameni buni. La Direcția de Asistență Social este un singur sistem. Înțelegeți? Este un singur sistem automat și acolo se procesează datele, sunt introduși datele de către operator și ei și-ați scris în cerere, și ei și-ați scălit în cerere. Așa se introduși în baza de date la Direcția de Asistență Social și sistemul vă dă răspunsul. Acolo nu există că vă dă pe familii sau pe culoarea ochilor sau nu știu, și scris în cerere, și scăliți voi, așa se duce la Direcția de Asistență Socială și vă vine răspunsul. Dacă nu sunteți de acord cu răspunsul, puteți atacați în instanță de judecată, în contencios administrativ, că nu sunteți de acord cu răspunsul Direcției de Asistență Socială. Asta și ține de ajutor social. Nu știu dacă am fost un pic mai clară sau nu. Cum ați trăiesc eu cu 500 de lei perioada rășii anului. Ia că sunt unii care nici asta nu le primesc. Pentru că, deși nu primesc? Pentru că are în familie copii care ei nici nu se răspund cu părinți. Trăiesc într-o familie, dar nu se răspund cu părinții. Dar din cauza că ei trăiesc acolo, ei nu primesc nici așa 500 de lei. 500 de lei, asta o stabilește statul. Și vă spun, sunt unii care se încadrează, dar din considerent că unii asistenți sociali au cu mătri, le dau, dar dacă au dușmani, nu le dau. Înțelegi? Ei fac legea în primărie, ei decid cui și cum dau. Aici vorbim despre asistenții sociali, nu știu, care nu prea și eu în serios munca, nu vorbesc de asistenți sociali, care sunt unii cinstiți. Și aici vreau eu să vă spun, după mine, la Direcția de Asistență Socială mai sunt niște servicii. Niște servicii, de exemplu, asistența mobilă. Eu nu am înțeles niciodată serviciul ăsta, că vine acasă, mai joacă cu o leacă copii, jumătate de oră, le-au trecut ziua, au pus galoci că ziua au trecut și la dâns se numește un serviciu și o grămadă lume lucrează pentru serviciul ăsta. Și aici, pentru mine, niciodată n-am putut să înțeleg rolul și esența și importanța la serviciul ăsta. Eu vreau să vorbesc despre un alt serviciu asistent social, asistent personal. Și înseamnă asistent personal. Asistent personal înseamnă că când o persoană e țintuită la pat, apoi cineva are grijă de dânsul. Și poate și ca angajat, cu salariu, cum ar fi un salariat, ca o unitate de muncă și are grijă de bătrânul țintuit la pat. Numai că Moldova asta noastră, cu politicile astea anormale, nu știu, se acordă numai la persoanele cu grad de dizabilitate de gradul 1. Adică dacă un pensionar vai de capul lui care a muncit toată viața, știm pensionarii de azi în ce condiții au muncit prin tinerețe, o chicat la pat, se o iei la pensie și lor nu le scade asistent personal. Și tot îi lăsa pe umerii familiei. Familiile îl lasă răzbrească cu bătrânii țintuiți la pat, familiile lasă răzbrească cu copii bolnavi, familiile să răzbrească cu invalizi de gradul 2 care ei nu pot merge, sunt locomotori care ei nu pot merge, oameni buni, eu nu știu cum să discurc cu oamenii ăștia cu gradul 2, invalizi. Dar ei dau numai la invalizi gradul 1. Și dau, că sunt câteva unități pe fiecare direcție și acolo trebuie să ai blat ca să câștigi o unitate de asta de asistent personal, trebuie să ai blat cu directorul asistenței. Mai pe scurt, acolo e greu de ajuns ca să dobândești o unitate, o jumătate de unitate. Dar eu socot că aici este un serviciu foarte important care trebuie să atragă atenția legiuitorii ăștia de mai sus, guvernanții ăștia noștri, că e imposibil. Membrii familiei nici nu pot lucra și asiguri un venit și nici sunt unele situații de invaliditate când ai un membru de invalid și stântuit, că nu știi ce să faci, nu ești nici competent, nici ca sor medical, nici ca medic, nu vine nici medic, nu vine nimeni. Eu vă spun, las tot pe schinarea familiei. Nu se implică nimeni. Asistent personal, eu socot că e un serviciu care ar trebui să atragă o atenție deosebită. Nu poate numai pentru invalizi de gradul 1. Aici avem o grămadă de pensionari care chic la pat și care vai de capul la membrii familiei, care după asta ne alegem cu alte categorii de persoane vulnerabile. Membrii familiei de ori rămân bolnavi de cap, ori se îmbolnăvesc și ei și după ce moare bătrânul ori cine mai este acolo, ne trezăm cu alte categorii de persoane vulnerabile, înțelegi? Și nu mai ieșim din categoriile astea niciodată. Eu chiar un pic sunt indignată la chestia asta pentru că, vă spun, unități puține, blat mult trebuie să ai și ne distrugem societatea. Asta despre asistent personal. Vreau să vă atrag atenția totuși la
salarizarea asistenților sociali. Asistenții sociali nu prea au și niște salariu mare. Asistenții sociali au un salariu de începând cu 3.000 de lei. Din câte știu, începând cu 3.000 de lei, 5.000 de lei. Adică nu e un salariu, să zicem așa, tare motivant și e un volum de lucru, vă spun drept, mare, care și eu funcția în serios. Care știu numai să facă ajutoare sociale, asistenți sociali fac numai ajutoare sociale, acolo nu se discute de greutate. Că ajutor social nu e o mare, Doamne ferește, mamă de lucru. Acolo îndeplinit blancul și tu l-ai introdus în sistem și într-o oră ai băgat 10 cereri. Nu e o mare tragedie cu ajutor social. Alta e problema că asistent social trebuie să facă o grămadă de dosare pentru copii, să ducă să aibă o evidență cu copiii, când învățătorii au început. Cândva învățătorii ăștia să mai băgau o lecție cu educația la copiii ăștia. Adică dacă absentați și acasă, deși eu absenta copilul și ăla, lua măsuri, o lea cu părinții, așa, cu ghinișorul, ca un pedagog. Am școala și toți profesorii ăștia, una, două, asistent social. Că copilul are păduchi la asistent social, că copilul a frecventat la asistent social, că copilul a făcut un fel sau altul la asistent social. Nu e corect, oameni buni, nu e corect. Trebuie să ne implicăm toți. Dacă vrem o societate sănătoasă, trebuie să ne implicăm toți. Începând cu profesori, care copilul e în ochii lui atâtea ori la școală. Și așa și oameni pe drum. Toată societatea trebuie să ne implicăm. Înțelegeți? Vă spun că asistent social nu e așa un salariu de mare și tu cum să dai pe afară. Cred că unii își fac cu un salariu, dar și facem că ești cinstiți, ca cinstiți și într-adevăr muncesc și au un salariu 3.000 de lei. Asta și ține de asistent social, dar totodată eu văd un volum foarte mare că asistent social n-au persoane, nu știu, eu socot că ar trebui și așa pe câteva primării, de exemplu 5 primării, și o persoană care răspunde de dosarele cu copilul. Nu știu, sunt dosare cu copilul, așa e o muncă enormă. Trebuie să deschizi dosarul, să faci evaluare la fiecare copil, să faci inițială, și apă complexă, și apă să vezi și abilități ale copilului și ala, și caracteristică, și mai pe scurt e un dosar foarte mare. Și vă spun, nu se prea implică cam nimeni. Tot e pe schinarea asistenței social. Mai nou, amuia de-am să duc și pe instanță. Nu e destul că trebuie să dai o anchetă. Ia că când, de exemplu, divorțează, da, și o familie divorțează. Nu e destul că faci o anchetă și normal așa și asistent social face o anchetă prin care confirmă și situații în familie și o de la direcția de asistent social. Acolo ar trebui să aibă un specialist care duc pe instanță. Nu cred că e normal un asistent social să duc să zic, dar la copilul ăsta e mai bine cu tată, dar la copilul ăsta e mai bine cu mama. Aici apare o grămadă de probleme. Să avem instituții, o grămadă plătite care ar trebui să apere dreptul copilului. Despre salariu v-am spus. Un pic ca să mă refer și la politica asta de la ziua de azi. Dar până vă spun eu leacă de politică, vreau să vă spun și ideea am eu despre asistența socială. Adică unii văd eu niște probleme. Eu socot așa, că trebuie scos din context familiile cu mulți copii și invalizi. Trebuie scos, așa nu poți să-i pui într-un șaun cu ceilalți angajați, ăștia duși la Agenția Forței de Muncă, care așteaptă ei se înregistrează acolo. Știm destul de gine. Unii au statute și ori se înregistrează la birjă și așteaptă să deschidă barul ca să duc la bar. Sau așteaptă să le dai banii ca să întoarcă datoria pensat pe băutură. Eu cred că ajutoarele astea sociale încurajează lenea, beția și irresponsabilitatea și azi degradăm cu totul. Cu ajutoarele sociale noi degradăm cu totul. În loc banii ăștia și investiți să creeze locuri de muncă, ca oamenii să ducă să lucreze, noi încurajăm beția. Și vă spun, eu socot că familii cu copii mulți și cu invalizi trebuie dispozi din contextul ăsta pentru că sunt niște categorii care trebuie susținute altfel de cum erau odată. Și mai socot eu socot că trebuie ca asistent social să aibă un salariu decent și să fie cumva responsabilizați oameni buni. Și cumva, dacă o făcut o nebunie, 2, 3, 4, cum poți să lucrezi mai departe? Sau și neamendat. Sau mai sunt controle și pune oamenii să întoarcă banii pe ajutoare sociale. Ar trebui asistent social să le întoarcă. Eu așa aș face. Și tot asta vreau să vă spun, că de atras o atenție mai deosebită la unele servicii importante, vitale, normale, sănătoase pentru societatea asta. Cum v-am spus, un exemplu, asistent personal. Și vă spun, să mă expun la politica de azi în câteva idei, pentru că cineva m-a întrebat la trecut, deși eu n-am pomenit pasul,
Am avut așa niște discuții săptămâna asta, deși eu n-am pornit pasul și nu m-am ascultat data trecută, eu cred că au văzut că eu cam cu pasul și am început. Numai că îmi pare rău că n-am zis pe nume. Da, eu zic părerea așa și cred că să-mi fac un motou de azi înainte ca să mă înțelegi. Nu mă împărțiți voi, eu sunt o singură persoană, nu mă împărțiți la unioniști, la șoriști, la dodoniști, la pasiști, la... Da, mă împărțiți în tăte. Eu am părerea mea și eu nu mă văd în zice cineva că jisez, nu știu mai fac, eu nu mă jisez și eu stau rău cu jisurile și nu mă bag în politică, pur și simplu asta e părerea mea și vreau să o expun și vreau să fac ceva util pentru oamenii ăștia. Și să vă spun așa, eu cu Dodon nu pot știu că Dodon e o catastrofă, e un antisocial și un... Toate cuvintele cele mai care nu vreau să le rostesc, asta e Dodon. Cușor nu poate să existe vorba, cușor cu gașca lor ne distruge toată țara, cum ne-a distrus Orheiu, care Orheiu, de exemplu, a fost postare și a fost intimidați, că ieșit, avem așa o gloată pe Orheista care ies, dacă vrei să te expui contra lor, gata, începi să spui că ești urât, că ești întraiurea, că toate cuvintele astea sunt cuvintele lui Șor. Eu cu Șor nu pot să-l susțin, pentru că pentru mine e o catastrofă Șor și cred că asta multă lume ați văzut. Eu am o problemă cu partidele nou formate, eu socot, după părerea mea, că partidele nou formate nu fac altceva decât să dezbine societatea și mai tare, e destul cât e de dezbinată, dar eu mai dezbină, și o să trag voturile de pe dreapta și nici de cum de pe stânga, asta părerea mea. Și ține de platforma, da? V-am mai spus-o și data trecută și vă mai spun și azi și cred că vă mai spun și data viitoare, cât dezbină societatea. Eu nu știu formatori de opinii și nu știu și cu liderul lor, că nu înțelege că societatea cere să schimbi lider, atât. Cere să schimbi lider și gata. Știm cu toții că platforma are o echipă foarte bună în Parlament. Eu, de exemplu, când îl ascult, chiar am să dau nume, eu, de exemplu, când îl ascult pe lângă copilul ăsta, că pe lângă mine e un copil, eu am o deosebită plăcere. Eu am o plăcere deosebită să ascult omul ăsta, că la vârsta lui, el face cât 5 deputați. Și asta eu nu știu dacă cineva să mă contrazic și eu să nu aveți decât. Asta e părerea mea. Mie îmi place cu atitudinea lui. Problema, vă spun, e liderul și liderul dacă ar ceda ca să vie un alt lider la da, eu cred că noi am și cei mai fericiți. Și ține de pas, vă spun și, au niște deputați, câțiva deputați acolo, care își uită rolul de deputat. În loc să facă pe internetul ăsta așa niște provocări, dar și caricaturi. Eu nu știu, deputații se ocupă cu caricaturi. Hai că alții, dodoniști ăștia și mai sunt, lasă să ocupi, că ăștia atâta pot, dar ăștia din pas ar trebui și eu lecțic mai calculat și să les că sunt destul caricaturiști pe Facebook. Ia că care ideea mea. Și să acolo am văzut o postare la un deputat de prin pas, că Sanină, că, adică Ministerul de Sănătății nu a ieșit cu un îndemn pentru vaccinarea asta COVID-19, ei n-au o strategie de a informa populația, dar ei se apucă de biserică, ea că au rămas biserica unica instituție care se anunță despre COVID. Asta și nu mi-a plăcut și o spun la direct. Și încă ceva, vreau să vă spun că aici de pe stânga, cineva, 2 săptămâni am avut o discuție că lumea nu înțelege și stânga și dreapta. Oameni buni, nu putem să comparăm cu stânga și dreapta din Europa, pentru că, într-adevăr, poți compara o leacă cu Belgia, pentru că în Belgia ești de stânga, ei socot că oamenii trebuie să aibă un minim de existență, adică fac legi sociale. La noi nu merge așa. La noi de stânga sunt pro-ruși și de dreapta sunt pro-europeni. Dacă eu mă greșesc, vă rog să-mi scrieți în comentarii. Și nu pot eu să înțeleg că usată e de dreapta. Eu nu știu cine crede că usată e de dreapta, eu cred că e de centru-stânga. Eu de stânga aș zice, dar dacă zice el că e de centru-stânga. Și aici am vrut eu să accentuez. Aici de stânga, de mult lucrează în teritorii. De mult fac agitații, de mult plănuite staffurile și mai au ei acolo, dar ești de pe dreapta, mai inclusiv pas, vă spun că sunt extrem de inactivi. Și nu o spun numai pe Orhei, dar o spun de mai multe raioane, că mai vorbit cu câteva persoane. Sunt extrem de lenți, nu se ocup cu nic, lumea nici nu știe cine sunt pe raioane. Și toată lumea se bazează pe inteligența lui Maia Sandu.
oameni buni, Maia Sandu e președinte, s-au terminat prezidențialele, trebuie să vă pregătiți parlamentarele, nu sunt prezidențiale. Trebuie să înțelegeți lucrul ăsta, nu sunt prezidențiale, parlamentarele acolo să dă-i tăți de pe dânsii, ca să ajungă la treucă. Așa că activați-vă pe raioane, că de acolo vin voturile. Nu vin de pe Facebook voturile. Și aici am vrut eu să vă spun despre politică. Puteți să mă criticați, puteți să faceți ce vreți, dar eu vă spun, eu niciodată n-am să o critic pe Sandu, ca să înțelegeți. Pentru că Sandu îi președinte, ales pe 4 ani. Cui îi place, cui nu îi place, Sandu e ales pe 4 ani, îi președinte. Da, Sandu are o inteligență, are o cultură care îți bate în ochi, așa să zic, dar echipa asta lui Sandu trebuie să înțeleagă că Moldova la ziua de azi ne trebuie oameni luptători, nu numai oameni buni, inteligența și educația, dar nu ne prea ajută la noi în Moldova. Pe lângă inteligență și educație trebuie să mai avem un fel de spirit de luptă. Ca să înțelegeți. Vă rog frumos, pasul și cu dați facem cumva, că eu știu sigur că când v-ați pornit în parlamentare ați avut același obiectiv și eu bănuiesc că același obiectiv au ambele părți, doar că dezbinați societatea. Faceți cumva să o adunăm împreună, că suntem pierduți. Nu putem să știți încrezuți ca să luați majoritatea în parlamentare. Și cum am mai zis de trecut, în locul coaliției după parlamentare, haideți să o faceți acum. Și cu coaliția asta făcută înainte parlamentare, asuniți electoratul. N-al mai dezbinați cu tătul. Unul e prea încrezut că el a să câștige, altul mai pe scurt. Și Facebook-ul ăsta, dacă ne-a scoate în realitate, cred că și eu mai ceva ca în 90 atunci când s-a luptat pentru independență. Cam asta e la ziua de azi. Data viitoare, eu zi mai special, așa vă spun din timp tema. Vă zic că nu pot încărca videourile astea spre luni și nu le pot încărca și totuși să le fac live peste una. Dar data viitoare să am o temă mai interesantă despre cașcavalul ăsta Orheiland. Despre fel de zi să aflați atunci, dar vă spun, data viitoare o să fie despre Orheiland, ca să înțeleagă lumea și cu Orheiland, pentru că au obosit să-mi spui nii, că au dus copiii și nepoții și cei mai fericiți, că au dus la Orheiland. Dar să știți și dumneavoastră ce înseamnă Orheiland la noi Orhei și cu viața lui de unde s-a luat. Să vă faceți o concluzie. Cam asta am vrut să vă spun astăzi. Vă mulțumesc pentru că m-ați că ați fost cu mine, m-ați auzit, m-ați văzut. Vă mulțumesc și vă urez o zi bună și pe curând.